Continuăm seria de bancuri cu țigani și vă întreb dacă știți cumva de ce nu mănâncă țiganii pâine neagră. Păi e simplu, au încercat odată și s-au mușcat de mână. Un alt banc ar fi, de exemplu, cu un țigan foarte bogat care se duce să-și cumpere Maserati. Se duce el acolo, își ia Maserati, plătește, pleacă, după o săptămână vine la ghișeu. Aoleu, mâncava și da prostă mașină mi-ați dat. O bag de 2-3 ori în viteză și când s-o calc mai adevărat, îi crapă motorul, sare sus. Bă, ăștia disperați, cum Maserati să crape motorul, așa ceva? Poftim, dați-o încoace, schimb imediat, că așa procedează băieții. Pleacă ăsta cu ea, după 2 săptămâni iar vină. Aoleu, că nebunesc, dar la fel mi-a făcut. Mi-a crăpat mașina, când s-o bag într-o viteză mai mare, poc, am explodat motorul. Nici după o săptămână, păi e posibil așa ceva. Ăștia nebuniți, băi, nu se poate Maserati. Domnul Țigan, zice unul, v-am dat pe cineva cu dumneavoastră de la noi, de la serviciu, să vadă ce se întâmplă în timpul mersului, că așa ceva n-am auzit în viața noastră și n-am pățit. Pleacă reprezentantul cu țiganul, zice, ia să văd cum conduce. Și începe țiganul, păi uite așa, baga întâia cum să bagă, că scrie pe schimbător. Baga a doua, baga a treia, baga a patra, baga a cincea, baga a șasea. Păi e foarte bine, păi da. Dar uite că o lea, scrie R, rachetă. Bă, și când o bag în rachetă, sare motorul în sus.